Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou videoclip. În acest videoclip o să deschidem și noi aici pe Brawl Stars. Revin imediat. Ok fraților, o să continuăm. Am fost până la baie. Și acum deschidem, începem să deschidem. Și da, asta mă scuzați că nu am mai postat de vreo 2-3 luni, pentru că mi-am stricat telefonul și s-a dus. Asta apropo este cont nou. 41. N-a picat nimic. Acesta este noul telefon al meu. Noul meu telefon, să zic așa. Bun. Da. Și l-am și pe acela, l-am făcut. Și da. Le iau după să văd dacă îmi pică ceva. Ok, vedem primul Brawlbox, nimic. Așa. Și încă o dată mă scuzați că n-am mai postat. Da, dar acum o să încerc să postez mai des. Nimic. Penny. Mi-a picat Penny. Da, e bun. Hai să vedem. Mai trebuie să mai pice un Brawl. N-are cum. Ia. Nimic. N-are cum. Deci, imposibil să nu mai pice încă un Brawl. Acum stați puțin să vedem cât avem șansa. Aoleu. 30 de gemuri. O rară. Da, nu vreau să iau. Că sigur mi-l dă pe Poco. Nu l-am. E cont nou, e contul meu secundar. Da. Pe acela am făcut 11.000. Este șansa destul de mare la legendar. Vedem. Big box. Pică mic. Și ești foarte mic. 6 nimic. Ia să luăm golul ăsta. Nu, tot n-a picat. Hai mă, trebuie să mă pice ceva. Oricum mai am multe. Nu se termină. Ia. Bă, tot nimic. N-are cum. Bă, n-are cum. Nimic. Ce fac? Nu știu ce se întâmplă. Dar e super rară Penny. Nu? Parcă. Da, cred că e super rară. Trebuie să mai pice ceva. N-are cum, băi, băieți. Da, parcă văd deja în comentarii. 56. Nu. Băieți. Ne. Bă, cum? De ce nu pică? 47, ia să vedem. Pică. Ia să vedem. Cad. Încă o super rară. Da, e bun, nimic. Ce? Pentru început e bun. Bine, nu e chiar începutul. Bine, din ăsta. Nu știu dacă mai pică. Da. Și acolo nu pică nimic din ăsta. Da, așa să luăm coins-ul acum, astea. Astea iau de mult. Vedem și câte gemuri facem. Poate luăm și noi ceva. Ia, mai am gemuri. Uite, mai am 10 aici. 48. Bun. Hai să vedem. Mega. Ia, 6. 6, băi, băieți. Băi, băieți. Pică ceva. Ia să vedem. Oh! Eram sigur. Mai avem unul. Mi se pare că mai avem unul. 5. Hai, n-am luat astea, dar nu, că în caz dacă pică ceva.
Adică le bag pe praf. Ultimul Megabox 6, te rog frumos. 5. O, ce bun, e super, se vă... uite, încă un Big Box, am un Big Box. Luăm. 3, 61. Ia să vedem, te rog. Da, cam atât a fost cu acest video, cred. Dar să luăm punctele pe centru. Hai să luăm pe... Luăm pe Penny. Le bag numai Penny. Penny. Așa. Nu mai am puncte. Nu mai am nimic. Da, băi, ne-a picat și 3 blalori. O luăm pe prima. Ok. Să vedeți ce este nou. Și cred că cam atât a fost cu acest video. În caz că mai fac ceva sau revin sau... Da, o să mai filmez și o să vă mai postez. Mi-a picat 3 brawlere, bun. Bine, îmi pare rău că nu mi-a picat măcar o epică. Asta este. Nici Jackie nu, nici Rico, nici Derek. Da, asta e. Mergem înainte. Da, cam atât a fost un pic. Întâlniune. Ați văzut și voi chestia aia cu Tomar 753? Tomar 753. Dacă vreți să... Dacă nu știți aia despre Tomar 753, apăsați like și abonați-vă să facem și noi cât mai repede 200 de abonați. Și da, cam atât a fost cu acest video.